Cartea Junglei. Haide, dai-o de aici. Azi e prea cald ca să pot vâna ceva. Și dacă îl vezi pe puiul de om, spune că Shere Khan e prin împrejurim. Nu vă mai bateți? Ah, ei, lasă-i să se joace. Trebuie să învețe cum să se apere. Asta ce mai e? Seamănă cu o broscuță. Mowgli, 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 broscuța, Mowgli, Mowgli, Mowgli. Așteaptă! Ce rău ți-a făcut această broscuță? Ah, ce bine! Nu e o broscuță, ci un pui de om și stai în calea prânzului meu, ai auzit? Ai intrat pe teritoriul nostru, așa că e al nostru. Îmi iei hrana de la gură ca să salvezi acestă... Mowgli! Asta va decide sfatul lupilor. Prea bine! Sfatul s-a încheiat. Cine vorbește numele acestui pui de om? Eu, Balu, vorbesc în numele puiului de om. E bătrânul Balu. E bătrânul Balu, ce curaj. Da, să-i seama în ce se bagă. Mulți dintre voi mă cunosc. I-am învățat pe puii voștri legea junglei. Sunt sigur că îl pot învăța și pe acest băiețel cum să trăiască în haită. Domnule conducător, legea noastră cere ca doi să iasă în față. Are dreptate. Uitați-mi de asta. Fratele nostru are dreptate. Mai vrea cineva să vorbească? Nu vreau să mă bag în asta, am deja destul de cap. Dacă nu, puiul de om îi revine lui Shere Khan. Eu, Bagheera, voi vorbi numele lui. E o rușine să ucizi un pui neajutorat. Cine va face asta va abate asupra noastră mânia junglei și mânia omului. Atunci decizia a fost luată. Mie stați puțin, puiul de om, stați așa. Trebuie să-i dăm un nume. Mowgli. Puiul de om Mowgli va rămâne în haită. Ani mai târziu. Oh!
Dacă ai terminat, ce îi zice să continuăm lecția? Balu, dar cât timp mai durează lecțiile astea idiote? Lecțiile astea au menirea să te protejeze, Mowgli, până când va ști sigur că ai înțeles toate graiurile junglei. Le știu pe toate. Haide, pune-mă la încercare. Prea bine, micule savant. Care sunt cuvintele secrete ale vânătorilor? Simplu, suntem de același sânge, eu și tu. Foarte bine, și păsările? Cine a strigat? M-a strigat cineva? Am uitat! Azi e zi de școală! Și poporul șerpilor? Sunt impresionat! M-a învățat Hati, elefantul sălbatic! Nu mă țineți minte? Pentru că nu știai cum se pronunță, Balu! Știți ce cred eu? Cred că aș putea să fiu conducătorul unui târib. Prea bine. Voi fi regele maimuțelor. Să nu ai niciodată de-a face cu poporul maimuțelor. Se războiesc între ele din temirce. Ei, dă-o încoace, n-auzi? Uite ce ai făcut! Dacă aș fi conducătorul lor, aș putea să le aduc. În plus, n-aș mai fi nevoit să învăț toate legile astea ale junglei și aș putea să mă joc toată ziua. Ascultă ce-ți spun, Mowgli. Poporul maimuțelor nu are nici legi, nici conducător și nici nu va avea vreodată. Dacă intri în cârdășie cu ele, o să dai de belea. Ai auzit ce ți-am zis? Cred că ai dreptate. Gata cu lecțiile pe ziua de azi. Prea mic ca să se întoarcă în lumea lui. Și deja prea mare ca să mai învețe legile lumii noastre. Nici urmă de el. Lupișorii încă îl mai caută. Sunt sigur că n-a pățit nimic. Doar știe toate graiurile junglei. Toate? Mai puțin unul. Ca să duc mesaje e de 2 șoareci și o umidă păroasă. Am să te plătesc mai târziu. Tu spune-le unde sunt.
Ar fi trebuit să nu-l pierd din ochi. Nu, draga mea, e vina mea. L-am încurajat prea devreme să fie puternic și independent. Nu, amândoi vă înșelați. Era datoria mea de profesor să... E vulturul Cil? Pare să aibă vești. Mowgli a căzut pe mâna maimuțelor. Nu i-au făcut niciun rău, dar se pare că se îndreptau spre oraș. Oh, nu spre orașul oamenilor. Nu e pregătit. Nu, spre orașul pierdut, care este stăpânit acum de poporul maimuțelor. Furnici? Nu, e o turmă de elefanți. Furnici, a crezut că sunt furnici? Mai stă mult aici? Nu, broscoiule, uite, acolo trebuie să mergem. Acela e ținutul unde o să ne înveți. Wow, și vreți să fiu învățătorul vostru? Și conducătorul nostru. Și acum să pornim spre noul tău viitor. Au avantajul că se cațără în copaci. Da, când o să ajungem în orașul pierdut, vom fi doar noi doi împotriva întregului popor de maimuțe. Ai dreptate, Bagheera. Trebuie să ne ajute cineva. Cam! Atât de rău, m-ați luat prin surprindere. Ne cerem iertare că te-am deranjat în timp ce te scăldai. Mulțumim, Hachi. Să trecem peste scuze. Spune, l-ai văzut pe Cam? A venit mai devreme să-ți adape, după care avea de gând să tragă un pui de somn pe lespedea de piatră de dincolo de Heleșteu. Mulțumim, Hachi. Ne-ai fost de mare ajutor. Ca! Aca! Sunt aici, copiii mei. Unde sunteți, copiii mei? Suntem aici. Atât de departe, nu puteți să veniți un pic mai aproape? Așa e bine? E perfect. Nu ne vede. Să ne ascundem! Ca sunt eu, Baloo și Bagheera, noi! Bagheera! Bagheera! Da, Baloo, m-ai strigat? Bagheera, ești... Atunci ce naiba? Unul dintre elevii mei... Că legumele! Mowgli, puiul de om, a fost răpit de poporul maimuțelor. A, da, broscoiu, ca la încinălțime a ajuns, să zicem, în comparație cu o capră. Nu vrem să-l mâncăm cap, vrem să ne ajut să le liberăm, înțelegi? Si, primesc în schimb? Și primești în schimb, spune-i tu, Baloo. Și în schimb primești nimic.
Nimic, cu excepția șansei de a le învăța minte pe maimuțe pentru... pentru poreclele pe care i le-au dat marelui Ka, da. Porecle, ție porecle. Râmă. Râmă? Râmă galbenă. Râmă urâtă, galbenă și târâtoare. Poporul maimuțelor spune că dinții tăi sunt atât de tociți încât îți mesteci prada cu gingiile. Și unde l-au dus aceste creaturi infatuate pe puiul de om? În orașul pierdut. Vrei să ne însoțești? Îți simt cu mare plăcere. Vin. Cum ți se pare, a? E super, nu-i așa? Liniște! Dacă voi fi învățătorul și conducătorul vostru, trebuie să mă ascultați când vorbesc. E tare! Simpatic! E glumeț! Liniște! Liniște! Voi doi luați-o înainte. Vă prind din urmă. Trebuie să mă odihnesc, să-mi trag un pic sufletul. Și frunzele, am văzut că tu știi. Putem să ne facem pălării care să ne apere de vânt și de ploaie. Bine. Dar după ce vă învăț, trebuie să-mi promiteți că mă duceți înapoi. Dacă ai terminat, ce ai zice să continuăm lecția? Dar nu mai am ce să învăț. Poporul maimuțelor nu are nici legi, nici conducător și nici nu va avea vreodată. Dacă intri în cârdășie cu ele, o să dai de belea. Trebuia să te ascult, Bălu. Ai promis că mă duci acasă după ce vă învăț. Mi-am ținut promisiunea. Acum vreau să plec de aici. Nu mi se pare amuzant. Nu mi se pare amuzant. Bagheera, sunt aici înăuntru. Înșală, să știi, avem totuși o lege. După ce ni te alături, nu mai poți să pleci. Prietenii tăi, nu vor putea să te scoate din groapa asta.
Du-te înspre bazinul de piatră, poporul maimuțelor urăște apa! Ah, super! Întotdeauna mi-am dorit să fac o baie înconjurat de maimuțe. Baghera, Mowgli e în beciul casei mari. Poți să ajungi la el? Numai dacă o să găsim ceva cu care să le distragem atenția cât ies eu din apă. Așa, deci, noi doi suntem de același sânge. Dar te rog să nu te miști. Nu vrem să calci pe puii noștri care se trăsc la picioarele tale.